Și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să facem, nu știu ce să facem, dar în fine, uite, m-a invitat la Bravo Este, deci astăzi o să facem Bravo Este, chiar lasă asta, lăsați asta pentru că știu că mama mea are, dar nu o să merg la ea pentru că etică. Acum merg la Bravo Stil. Oare de ce? Pentru că, de ce nu? Să vedem ce nu te-mi dau, Bravo ai stiliștii. Prieteni, am uitat să pornesc vlogul și vreau să vă zic că am venit la Bravo Stil. Și da, am venit la Bravo Stil. Am uitat să pornesc vlogul. Vai de capul meu. Vai de viața mea. Ce mă enervează. Cred că... Aoleu. Cred că o să primesc nota 4 la portare. Bine, la haine, dar o să vedem ce judecători avem. Cred despre ei, nu știu dacă e bine sau rău ce fac chestia acolo. Da. Căută coroană. În fine, nu o să-mi pun, cred că, nimic pe cap. Pentru că nu vreau părul acesta. Nu. Repetizitor. Chiar dacă se potrivește foarte mult la ținuta asta. Nu. Gata. Gata, mama, echilibrat. Da, voi două. Oi. Vai. Ha. În fine, hai să vedem. Acum ce-i moment? Tema care eu fundale asta nu joc. Thank you so much. Dar eu nu se I-U, se Y-O-U. Eu. Ok, la club. What is this? Oh my god. Bine, hai azi. Pentru că nu m-am pregătit eu degeaba însă 4 ore. Între ghilimele 4 ore, dar în fine, oh my god, ce tot fac dighi, ferească, mă. În fine, hai, Bravo Este. La club, de ce la club? Îi dau și o like, nu știu ce, dar în fine. Cine urmează? Stai să întreb și o temă. Tema. Ferească. Tema. Te am. Tema.